Asta se duce în spate, că nu e închis spate. Necuța, hai la mână. Hai țigancă la mână. Hai. Hai, fata mea, hai. Filmează. Filmează, mare. O filmează, de-aia fuge în spate. Să compari cu mine. Da. Ia. Ce, nu stă că e învățată să se ducă în spate aici. Ia uite aici. Uite așa. E mare, îți spun eu. Asta unde cadi. Și cu băieții ăștia am vorbit. Deci trebuie să o înjunghi acolo unde vrei să o încarci, că nu poți să o cari. Uite aici, uite animala. Uite. Și încă era și mai și acum băieții ăștia zic că are 380-400, să știi. Cu chiar mai înainte am luat pe băieți până aici și le-am arătat-o. Uite aici.